Mă doare durerea, care nu e a mea, e durerea ta. Dacă aș vrea și aș putea, ți-aș putea o lua, dar nu pot. Draga mea, dragul meu, doar pot ce vrea, ce spera doar eu, ca tu, în tine, doar tu să poți, cândva, de a găsi forța ta, ca să învingi durerea ta, te rog, să da, nu. S-ar putea, te forțez, acum, într-o câtva, și da, draga mea, dragul meu, tu mereu îți repet, așa sper mereu, doar eu, și îți repet, știu, îți va fi ușor sau greu, forța o vei găsi în tine, nu știu, rău sau bine, durerea poate exista într-un suflet, într-o inimă, într-o câtva, știu, doar durerea ta, nu știu ce reprezintă asta, doar simțământul tău, doar știu că e greu, dar tu o poți rezolva, doar într-o câtva, doar tu o poți, doar tu o vei afla. Da, draga mea, dragul meu, este un drum atât de greu, dar se începe cu un singur pas, e ca un bun rămas, dacă ai făcut un pas, e ca și 1000 de mile, și s-ar putea să fie bine. La sfârșit, tu ai fi înștiințat întrucâtva care nu înțeleg. De fapt, ai știința ta, ai experimentat-o cumva. E durerea ta, a fost istoria ta. Da, draga mea, dragul meu, mă doare durerea care nu e a mea, e a ta. Da, știu, e greu, eu simt așa. Poate crezi că vei emula, nu, chiar mă doare, dar știu să trec peste asta, pentru că oamea mea, nu știu dacă e mai mare ca a ta, nu o pot compara, fiecare o a lui, asta e, suntem într-o vreme a nimănui, suntem în vremea noastră, asta e lumea noastră. Și ce e? Ce? A ce plăsui? A ce vrea? Vom fi? Vom trece peste asta. Crede, e lumea noastră. Eu și cu tine o vom face și o vom recunoaște. Da, dragă. N-am zis eu asta, a zis altcineva. Eu o repet, într-una, mă doare durerea care doare durerea ta. Și asta poate reprezenta